Salutare, dragi prieteni, cu voi este Mihail MV și alături de mine avem pe Dumitru și pe Anatolii, Dorin. Avem o veste foarte bună pentru voi, în satul Cocier. Deja o să aveți unde să vă antrenați. Cu ajutorul Consiliului Local, cu ajutorul primăriei, a fost construit acest frumos turnic portativ, unde se vor ocupa copiii. Stinge mai muzica, nu pot filma! Așa că, dragi prieteni, noi vrem să vă mulțumim primul rând pe primărița satului Cocier, pe Consiliul Local, care a contribuit la această frumoasă construcție. Deci, acum, cred că mai mult tineret, mai mulți copii o să ducă deja un mod sănătos de viață, o să se ocupe cu sportul, o să promoveze sportul împreună cu noi. El este situat în fața bisericii. Aici deja se ocupe cine să dorească. Să vă arătăm puțin. Această construcție am așteptat-o cam vreo 2 ani. Deja în satul Cocer o să fie un tineret care va promova și va duce un mod sănătos de viață. Copiii deja vin aici să se ocupe. Duceți împreună cu noi un mod sănătos de viață. Și ocupați-vă, promovați sportul. De ce vorbeam aici? Aș vrea să spun ce am scris în postarea de pe Instagram, ultima care am pus-o, că caravana merge, dar câinii latră. Așa că, încă un vis a devenit realitate, acest portativ, construcție portativă. Deci, acum copiii o să ocupe aici, o să promoveze modul sănătos de viață. Sper să devină din ce în ce mai multă lume care tind spre aceasta, tind spre modul sănătos de viață, spre aceea să se alăture asociației noastre, să ducă împreună cu noi un mod sănătos de viață și să promoveze la rândul său. Așa că nu ascultați pe nimeni, câinii o să latre mereu, iar voi fiți caravana și mergeți mai departe, mergeți spre visele voastre, spre scopurile care le vedeți spuse, căci orice în această viață este realizabil. Cel mai principal să crezi în aceasta și să ai un scop concret pus, scris într-un carnet sau bloc-not și deja să depui efort pentru ca să poți să faci ca acest vis să devină realitate. Așa, credeți în ceea ce faceți. Nu ascultați pe nimeni, toate visele voastre se vor realiza, vor deveni realitate. Dar acum, puțin street workout. Să-i dăm drumul. Dragi prieteni, noi am ajuns la casă, am terminat cu antrenamentul, așa, un mic antrenament, adică mai bine spus, o mică probare a construcției date, am văzut că se ține bine, este grea, este sănătoasă, cum se mai zice, așa că puteți vă ocupați doar cu supravegherea unui adult. Singur, dacă sunteți copii mici, nu vă sfătuiesc, deoarece puteți să cădeți jos. Acum am ajuns acasă. O să ne facem shake proteic, o să bem shake-uri, apoi o să ne punem să mutăm video. Video de azi o să fie scurt și cred că o să reușesc să-l fac. Să aveți o zi faină mai departe, să nu uitați să dați un like dacă v-a plăcut. Dacă sunteți pentru un mod sănătos de viață, sunteți un adolescent sau un sportiv care duce un mod sănătos de viață, care adoră sportul, dați un like, un comentariu, v-a plăcut sau nu și deja ne vedem data viitoare, adică asta va fi mâine, mâine deja vom fi în Chișinău, nu vom mai fi în sat, plecăm în Chișinău. Sâmbătă sunt competițiile, am rămas doar 3 zile, o să fie super, super tare, dacă nu sunteți încă la curent, 22 aprilie, ora 11.00, parcul Valea Trandafirilor, workout zone, om activ, vă așteptăm pe toți, absolut pe toți, totul este gratuit, puteți să câștigați premii care se merită, veniți în parcul Valea Trandafirilor, sâmbătă, ora 11.00. Deci, dragi prieteni, să aveți o vizie faină și ne vedem la viitoare!